Frumoși mei lei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Etalare în care vom scoate 3 cărți de oracol și pe care, bineînțeles, le vom clarifica sau vom încerca să căutăm o explicație acestor mesaje, da? Hai să vedem. Lei mei frumoși, sunteți pregătiți că în iulie intră Jupiter la voi în casă? În următoarele zile voi face material despre Jupiter în Leu pe canalul Logica Astrelor, bineînțeles. Dacă sunteți curioși, vă aștept acolo să ascultați materialul și voi face inclusiv o interpretare pentru fiecare zodie în parte, pentru că, nu știu, am așa chef câteodată să fac interpretări. Așa că vă aștept dacă sunteți curioși să auziți și varianta mea de interpretare astrologică. La capătul cărților avem rezistențe, avem un mesaj de rezistență. Ok, ce vrea să arate această imagine? Avem 2 părinți și un copil în această imagine. Copilul pare că este adolescent, aici poate că sunt anumite mesajul rezistență face referință la anumite reticențe, anumite credințe poate pe care noi le avem, o anumită stare de ranchiună față de părinții. Rezistența e ceva la care noi nu putem să renunțăm, da? Leul este un semn fix, leul este un semn emoțional. La ce mă refer emoțional? Este arhetipul care guvernează inima, da? Sufletul, așadar. Leul, prin fixismul pe care îl are, de multe ori se poate agăța de anumite trăiri pe care le-a avut. Și cum este și un arhetip orgolios, câteodată nu reușește să facă pace în interiorul lui cu anumite, da? Cu anumite ranchiuni, anumite trăiri interioare complicate pe care le-a avut, fie în copilărie, fie în prima tinerețe și așa mai departe, da? Vedem o certă chinuială interioară, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi. Dar este doar o rezistență de-a ta, atenție, pentru că de multe ori ne agățăm singuri de anumite emoții. Și ca și cum ne spunem și credem singuri, credem că nu putem să ne debarasăm de ele. Da. Primul mesaj, autovalorare. Dragă Leu, nu știu dacă există cuvântul în românește autovalorizare, nu cred, da? Autovalorare cred că e corect, da? Îmi scrieți voi în mesaje dacă e. Aici înseamnă ca noi, când zicem auto, este către noi, da? Eu mă valorez pe mine sau mă valorizez în, hai să spunem așa, la prețul corect. Când spunem prețul corect, nu mă refer la a ne pune un preț, că nu suntem animale să ne vindem la târg, da? Dar aici vorba despre, ok, băi, eu mă valorez pe mine cu adevărat? Ce valorez eu la mine? Ce sunt eu ca persoană pe interiorul meu? Pentru că eu dacă știu despre mine că sunt o persoană mândră, orgolioasă, bineînțeles că sunt. Asta nu e neapărat un lucru rău. Ideea este că, în afară de faptul că sunt o persoană mândră care eu vreau să stau cu capul sus, nu vreau să trăiesc rușinată, nu vreau să fiu arătată cu degetul, nu vreau să fiu judecată, nu vreau să fiu, da, criticată și așa mai departe. Sunt o persoană mândră și orgolioasă, dar în același timp ce mai am eu de valoare în interiorul meu? Pentru că mândria
Aroganța sau orgoliul leonin de foarte multe ori ne joacă feste și ne face să trăim rigizi, da? Avem rezistențe. Dar ideea care este, în momentul în care eu îmi recunosc și această parte, da, de orgoliu și mândrie, de cine mi eu, dar caut și celelalte lucruri, pentru că leul, din punct de vedere pozitiv, să zicem așa, are o inimă foarte mare. Leul este reprezentantul generozității, reprezentantul creativității și a liderului care îi inspiră pe ceilalți. Da. Când eu învăț să mă valorez cu adevărat sau să mă valorizez, cum am zis, pun prețul corect pe mine, pe interiorul meu, și cu bune și cu rele, dar nu trăiesc în rezistența că eu sunt așa și nu există o manieră de a echilibra aceste două poluri, calitățile și defectele, da? Pentru că defectele leului pot fi egoismul, narcisismul, egocentrismul și așa mai departe. Nu e vorba de cine mi-s eu ca nas pe sus sau ca mândrie și orgoliu, ci cine mi-s eu cu adevărat și cu orgoliul meu și cu mândria mea, dar și cu inima mea mare, da? Pentru că mesajul este autovalorează-te. Orgoliul și mândria de foarte mult și egoismul și egocentrismul ne poate scoate din multe rahaturi câteodată, dar ne poate face să opunem rezistență schimbărilor dacă ne agățăm doar de eu nu fac aia că nu-i de nasul meu, eu nu intru în seamă cu ăsta pentru că nu-i de nasul meu, eu nu știu ce că nu, da? Chestii de genul ăsta. Când tu ești reprezentantul inimii mare, inimii de copil, da? Hai să vedem la ce se referă. 6 de cupe, trecutul. Da, deci aici avem niște rezistențe, niște probleme din trecut. Niște pete pe inimioara ta aia mare, dragă leu, care te-au făcut să suferi foarte mult și de care trebuie să te debarasezi. 8 de cupe. 8 de cupe întoarce spatele trecutului. Cu ce te încălzește pe tine? Ce s-a spus despre tine în trecut? Pentru unii dintre voi poate că aici este marea bubă și marea rezistență. E ca și cum nu iert și nu o să pot să iert cum am fost tratat acum 20 de ani, 30 de ani, 5 ani, nu contează. Da? Trecutul pentru unii recent, pentru alții trecutul îndepărtat. Da? În adolescență inclusiv. Cu ce te încălzește, îți spune 8 de cupe? Pentru că 8 de cupe ne arată imaginea unei persoane care pleacă, dar toate cupele sunt în picioare. Când cupele sunt în picioare într-o carte de tarot, reprezintă faptul că acolo totul merge bine în viața acestei persoane, dar această persoană nu mai are nicio satisfacție. Ideea care este aici cu... Adică tu ai în viața ta, hai să spunem așa, tot ce trebuie. Dar trecutul ăsta pe care tu l-ai trăit, da, evenimentele din trecutul tău, nu îți aduc niciun fel de bucurie sufletească, da? Nu-ți umple cupele astea care sunt în picioare. Cu ce te ajută pe tine emoțional, pentru că aici avem doar cupe, cu ce te ajută emoțional, și aici avem inimioarele, în a te valora pe tine la adevărata scară de valori, da, la adevăratul preț, stând acolo și alimentându-te cu acele, că e ranchiună, că e, nu știu, nu iert. Cu ce te ajută? De-aia 8 de cupe zice, trecutul nu te va face să te simți mai bine cu tine dacă continui să îl
nu știu, să-l aduci în viața ta prezentă tot timpul. Îndepărtează-te, ieși de acolo, pune distanță între tine și poveștile sau evenimentele prin care ai trecut. Și caută doar să te autovalorezi cu adevărat pe tine. Nu doar partea nu te iert vecii vecilor, amin? Nu doar orgoliu și mândria, ci pur și simplu leul are o mare putere de iertare, dar de multe ori din cauza orgoliului leul suferă foarte mult. De-aia fixismul leului este emoțional, da? Dar emoțional în sensul mândriei, nu... Avem recunoștință. Dar cum să zic eu unui leu fi recunoscător? Leul este recunoscător pentru că el este o persoană generoasă. Și când o persoană este generoasă și are un suflet mare, este recunoscător. Ideea este că aici e un dezechilibru. Cum îi spun eu unui leu fi recunoscător, dragă leu? Nu știu, hai să vedem. Ai. Cavaler de cupe și rege de bâte. Nu cred că e vorba despre a fi recunoscător, ci este despre a face o declarație. Dacă aici e vorba despre rezistențele astea, vorbesc despre, nu știu, copilăria ta, aici acest mesaj de recunoștință e ca și cum fii recunoscător părinților tăi, dacă vorbim despre traume, fii recunoscător că te-au adus pe lume și atât, nimic altceva. Nu mai da alte explicații, nu mai încerca să dai alte, da, ca să poți să ieși din aceste rezistențe. Dacă nu are legătură cu părinții sau cu copilăria ta și are legătură cu, evenimente urâte legate de alte persoane care te-au dezamăgit, ți-au făcut rău și așa mai departe și pe care tu nu poți să le scoți din inima ta, nu poți să depășești acele lucruri, fii recunoscător că ai întâlnit acele persoane care ți-au arătat poate anumite te-au făcut să înveți că există și persoane rele în această viață, te-au făcut poate să vezi anumite lucruri și la tine. Și aici este despre a fi tu cel care vezi tu, am zis eu, invitație, tu să fii cel care îi spui celuilalt că ești recunoscător că a trecut prin viața ta. Ca și cum îi faci o declarație. Mulțumesc pentru timpul pe care l-ai petrecut lângă mine, mulțumesc pentru ceea ce mi-ai arătat în această viață, mulțumesc pentru că am învățat anumite lucruri lângă tine, habar nu am, fiecare dintre noi ne facem, da, ne scriem propriile noastre declarații. Tu știi, sau tu ar trebui să știi cu ce poți să fii recunoscător celuilalt. Lasă mândria aici, folosește doar inima, da? E ca și cum nu neapărat că trebuie să te duci lângă persoana aia să-i spui în față, tu poți să scrii doar pe o hârtie, faci o intenție, da? De declarație. Îți mulțumesc că ai venit în viața mea, nu știu, mi-ai distrus viața, că mi-ai arătat că poate să existe și persoane ca tine. Am învățat lecția, am închis ușa și am plecat. Nu mai păstrez ranchiună, nu mai las loc acelor, da? Acelei ure sau uri, cum se zice, ură, în fine, mă înțelegeți, da? De-aia spun aici că e o chestie de genul ăsta. De-aia am zis, cum îi spun eu unui leu să fie recunoscător? Cunosc foarte bine energia leului, dragii mei, pentru că eu dominanta pe harta mea natală e energia leului, așa că știu cât e de greu să zici
Mulțumesc că ai trecut prin viața mea și m-ai făcut să sufăr ca să văd că există și persoane ca tine. Nu încape în capul nostru, da? Dar, na, aia e. Avem cere ajutorul pentru unii dintre voi, e necesar, dragii mei, să treceți la un alt pas. Cere ajutorul nu înseamnă neapărat du-te la terapie, nu, ci pur și simplu caută persoane cu capul pe umeri care te pot ajuta să depășești această rezistență. Există, doar asta e, doar ce te agăți când rezistăm, da? Când avem o rezistență este când ne agățăm de ceva și poate de multe ori suntem conștienți că trebuie să renunțăm la acel ceva și totuși nu o facem. Caută persoane de încredere care să îți... Avem aici o mână care îți întinde ajutorul. Tu probabil că știi cine este această persoană. Știi în cine poți să ai încredere ca să te... nu să te agăți de mâna acestei persoane, dar pur și simplu să te lași ajutat. Leul nu se lasă ajutat. Și nu doar leul, atenție. Persoanele care au foarte multă energie de foc în interior, da. Sunt persoane care consideră că poate să treacă singuri peste anumite lucruri și câteodată nu putem, dragii mei, câteodată avem nevoie de o altă mână care să ne susțină, care să ne ajute. Trebuie să învățăm de multe ori să cerem ajutorul, da? Nu mai fi orgolios și mândru, cere ajutorul. Aici e vorba despre cineva din familia ta. Cine din familia ta îți întinde o mână de ajutor și tu zici, a, nu. Sau, dacă nu e din familie, poate să fie cineva foarte drag ție sau un prieten, da? Ia uite. Sau persoana iubită poate să fie inclusiv pentru alții dintre voi. Poate fi vorba despre asta. Agață-te de cel de lângă tine sau de cel pe care tu știi că te poți încrede, că e din familia ta, că e un prieten, cineva care întotdeauna a fost lângă tine, cineva care cu adevărat ai văzut că mereu a fost sinceră cu tine persoana asta, aia e persoana căreia tu trebuie să-i ceri ajutorul. Dacă e vorba despre un partener de viață, vorbește cu partenerul de viață despre problema asta pe care tu o ai aici. Dacă problema are de văzut cu partenerul de viață, poate fi vorba aici despre relație care să meargă să ceară ajutorul. Mergeți împreună la terapie de cuplu, habar n-am, pentru că aici poate să fie imaginea repunerii pe picioare a relației voastre, dar trebuie să cereți ajutorul. Foarte interesant. Wow, ce interesante au fost ultimele 3 etalări, au fost așa un pic mai profunde. Cert este că pare că în această lună mesajele spun că leul are de renunțat, a sunat așa, trebuie să renunțe la anumite rezistențe sau la anumite chestii emoționale care nu vrea să le schimbe. Trebuie să se detașeze de un trecut anume și să înceapă să se revalorizeze pe el însuși, să înveți să fii recunoscător pentru ceea ce a trăit în acel trecut, doar prin simpla prezență în această viață și atât, și să învețe să ceară ajutorul celor care știu că sunt de încredere sau să meargă la terapie de cuplu dacă este cazul. Foarte interesant, nu mai am altceva pentru voi, wow! Vă pupă, ce dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!